Salutare tuturor! Suntem pe data de 22 martie și o să facem o transvazare la cutia asta, că e cam murdar în interior, au lăsat și ele mizerie. Bine că o să ziceți că e prea devreme cu transvazatul, dar nu cred că e prea devreme. E numai bine de schimbat cutiile. Am ars puțin cutia asta. Deja au început să intre în cutie. Sunt învățate să vină aici, în locul ăsta. O să mai fie care o să zică că nu e cutia la fel, că o să se acomodeze cam greu, dar tot o să se acomodeze, vă spun eu. Până mâine. Aici le-am dat niște miere după diafragmă. O să le schimb și diafragma, nu o să le mai pun pe asta, că mi se pare cam mică asta. Adică e cutia cam îngustă. O să mă mai uit și la alte familii să văd la care o să trebuiască să le schimb cutiile. Că tot e foarte cald afară, 24 de grade. Polen bagă ca lumea. Nu știu cum este în alte părți, dar la noi bagă foarte mult polen. Și acum cutia o să o pun în fața stupului să se ducă ce a mai rămas în ea. Că mai sunt câteva aici.